Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Să vedem, în primul rând, oracolul ce spune, ca și mesaj. Bun. Mesajul este retragere constructivă. Și se spune că este un moment în care este bine să iei o pauză, poate undeva în natură, pentru a te gândi, pentru a reflecta asupra lucrurilor care contează cu adevărat pentru sufletul tău, însă mai văd aici că ți se spune clar că este o perioadă de final, dar și de noi începuturi pentru tine. Ceva se închide și renaște altceva în viața ta. Uneori ajungem la un anumit nivel, iar apoi este nevoie să ne retragem. Da? Culoarea albastru, foarte puternică pentru tine, verde, da? Și poate o femeie cu părul roșcat sau o persoană ceva mai visătoare. Ca și numere importante avem 1, 10 și avem perspectiva dumnezeiască. Uite, deci ți se cere o pauză, da? Pentru a vedea o altă perspectivă asupra unei relații, asupra unei situații. Poate este momentul să încetezi, să controlezi ceva anume, da? Și, de ce nu, poate chiar să lași totul în mâinile divinității. Chiar dacă discutăm despre o relație, despre o prietenie. Bun, hai să vedem acum ce spune tarotul. Ce trebuie să cunoști? Care este relația ta cu ceilalți sau cu o persoană anume? Bun, a început citirea cu un 6 de bâte. Văd aici o bucurie pe care tu o ai. 4 de spade, 8 de bâte. Regina de bâte. Speri foarte mult la o călătorie. Văd aici că lucrurile se desfășoară foarte rapid în viața ta și mai văd faptul că ești într-o perioadă în care ai foarte multă creativitate. Însă simți nevoia de o pauză, simți nevoia să meditezi, să te relaxezi, să stai liniștit. Văd pe cineva care a închis un anumit lucru sau cineva care a terminat o relație sau a trecut printr-o perioadă ciudată și care acum se îndreaptă către tine cu toată viteza. Avem un 6 de bâte, semn că lucrurile merg într-o direcție pozitivă. Văd aici o oficializare a unei relații în unele cazuri sau pur și simplu ceva care se clarifică într-o relație anume. Să vedem pentru tine, avem Regina de spade, deci o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd clar faptul că în acest moment tu ești foarte sigur pe tine, ești foarte clar în gândire, în ceea ce tu faci. Și tot Regina de spade poate să însemne, atenție, un moment în care vrei să stai singură singur pentru a lua o decizie foarte clară. Da? Ai trecut prin multe, ai suferit mult și acum știi foarte bine ceea ce îți dorești. Nu mai accepți niciun compromis. În inima ta avem arcana majoră spânzuratul, foarte interesant. O conexiune cu zodia Pești. Din nou această energie, da, a meditației. Deci cărțile îți spun clar că ai nevoie de o pauză. Încerci să vezi o persoană cu alți ochi, dar poate este dificil. Simți că ceva nu se mișcă, ceva stă pe loc din punct de vedere personal. Cartea spune clar că este nevoie să acționezi într-un mod diferit, dar în primul rând este nevoie să conștientizezi situația în care ești. În mintea ta avem pajul de cupe, o energie tânără, frumoasă. Ai gânduri pozitive, îți dorești liniște, pace.
Văd aici o conexiune cu o persoană mai tânără sau poate chiar cu un copil. Adresezi o invitație unei persoane sau poate chiar cineva te invită undeva anume. Hai să vedem în exteriorul tău și avem 9 de cupe. Cineva se simte foarte mulțumit, foarte împlinit. Din punct de vedere emoțional. Mai văd din nou pe cineva care este într-o perioadă de creștere, este într-o perioadă de expandare. Apoi avem 4 de cupe. Văd o persoană puțin obosită, cineva care este plictisit sau poate să fie cineva care, uite, are nevoie de acțiune, are nevoie să simtă că trăiește. Dar mai văd și faptul că poate cineva din jurul tău nu este de acord cu ceva anume sau pur și simplu a obosit într-o situație în care se află. Să vedem în continuare, avem regele de cupe. Deci tu aici ai legătură cu o persoană foarte sensibilă. Poate este cineva care consumă multe lichide sau este cineva căruia îi place mult să fie înconjurat de apă, adică merge în locuri unde este multă apă, merge în locuri din acestea care sunt mai sensibile, care sunt mai diferite. Mai văd o conexiune cu zodii de apă foarte puternic pentru unii dintre voi, Rac, Scorpion sau Pești. De asemenea, văd aici foarte clar faptul că în această perioadă tu intri în contact foarte mult cu persoane foarte dragi ție. Pot fi rude, pot fi prieteni, dar cupele, da, sunt foarte intense aici, deci foarte multă emoție există în această citire, în această etalare. Regina de spade și cu regele de cupe sunt două personaje total diferite. Regina de spade este foarte rațională, regele de cupe este foarte emoțional. Simt aici că ai legătură poate și cu cineva care este puțin indecis sau instabil din punct de vedere emoțional. Hai să vedem în continuare, da? Ce este cu acest 6 de bâte. Bun, este o victorie sau o bucurie pe care fie tu ai intuit-o, fie este ceva ce durează de mult timp sau ceva ce o să dureze mult timp și uite, are legătură cu o decizie oficială. Poate este vorba despre un contract de muncă, despre o înțelegere pe care o faci cu cineva, dar dacă e să discutăm despre o relație, este clar aici că ceva se clarifică, însă, repet, te văd pe tine că te retragi sau că accepti situația, nu vrei să mai faci absolut nimic, te bucuri de viață, încerci să gândești pozitiv, chiar dacă în sufletul tău văd aici o oarecare suferință. Să vedem regina de spade. Poate a apărut o nouă persoană în viața ta și momentan îți este dificil să îți exprimi emoțiile, să îți exprimi sentimentele, să ai încredere în această persoană, bineînțeles. Însă văd aici, pentru unii dintre voi, că sunteți foarte mult concentrați pe un proiect foarte drag sufletului vostru. Da? Văd aici o femeie cu un copil sau o femeie care este mai copilăroasă, mai sensibilă, dar care își ascunde foarte mult această parte. Da? Pentru că, uite, văd aici o persoană care a mințit, o persoană care a înșelat. Hai să vedem spânzuratul. Ce spune? Uite, spânzuratul îmi spune mie despre faptul că tu, în acest context, vrei să iei o pauză sau ți-ai dat seama că ceva este blocat și că nu poți să faci, da, ca lucrurile să funcționeze, că nimic nu se întâmplă. Și ți se spune clar să te rogi, să meditezi, să faci ceva în acest sens. Uite, divinitatea îți vorbește foarte clar. E ca și cum aici îți cauți liniștea, îți cauți pacea. Să vedem pajul de cupe în mintea ta, ce vrea să spună. Niște vești bune pe care le primești în legătură cu un drum. Sau aștepți să te întâlnești cu o persoană.
Este o persoană foarte dragă ție. Ești încântat în legătură cu acest drum, în legătură cu această schimbare, dar pe de altă parte parcă ceva nu îți place, ceva nu îți convine. Hai să vedem 9 de cupe, ce vrea să spună aici. Uite, cineva este foarte împlinit, foarte mulțumit. Văd pe cineva care se gândește foarte serios la o căsătorie, la un contract, poate chiar la o relație serioasă alături de tine. Văd o conexiune cu o persoană șatenă, este cineva care lucrează cu actele sau cineva care mai mult gândește, filozofează decât să acționeze. Apoi, hai să vedem cu 4 de cupe și a sărit o carte. Deci, uite, este o persoană care stă și așteaptă. Poate să fie un prieten bun, un partener care este fidel, dar care pur și simplu a obosit în toată situația asta. Poate un prieten vine și îți spune că se simte obosit. Da, fie este o oboseală mare, fie este ceva ce unei persoane nu îi convine în legătură cu banii sau în legătură cu partea aceasta materială. Cineva obosit și îți dă seama că e nevoie să închidă ceva, e nevoie să se elibereze de ceva anume sau conștientizează că este nevoie să facă o schimbare foarte mare. Ca și cum persoana asta nu se bucură de nimic, dar nu se bucură de nimic tocmai pentru că este foarte obosită, nu din alt motiv. Hai să vedem regele de cupe ce spune. A sărit o carte, este cartea mesajelor, imediat o aduc. Deci regele ăsta de cupe să știi că îți dă un mesaj sau comunică cu tine. Da? Poate vrea să te ajute financiar, să-ți ofere niște bani în unele cazuri. Și, uite, persoana asta suferă foarte mult. Da? Suferă foarte mult, are parte de o schimbare mare în viața sa. Are parte de o rupere foarte mare și ca și cum îți cere ajutorul. Îți cere ajutorul. Bun, hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru tine. A sărit deja mesajul și anume, ți se spune în felul următor. E nevoie să vă cunoașteți mai bine. Pe cât vă veți cunoaște mai bine, pe atât legătura dintre voi devine și mai puternică. Da? Deci este clar aici că, uite, exact ce spuneam, este nevoie de niște conversații sincere. Și vei avea aici o conversație sinceră, asta dacă nu ai avut-o deja. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.